Pentru rezultatele remarcabile obținute la Campionatul European de Lupte, sportivii urmează să obțină din partea Ministerului Tineretului și Sportului burse și prime bănești, care variază între 500 și 6.000 de lei, iar Federația Moldovenească de Lupte a ținut să înmâneze fiecărui medaliat câte un premiu de 2.000 de lei. Înmânăm niște premii simbolice. Asta pentru înghețată, aș spunem așa. La copii, pentru înghețată, câte 2.000 de lei. La Campionatul European de Lupte pentru Cadeți, care s-a desfășurat în orașul Subotica din Serbia, Marina Drăguțan, Nicolae Lesnicov, Ștefan Tonu și Ion Soilița au cucerit 4 medalii de bronz. Petru Crăciun a fost desemnat cu o medalie de argint, iar Anastasia Nikita, quadripla campioană națională, a adus Moldovei medalie de aur. Viceministrul Tineretului și Sportului Dragoș Hâncu i-a felicitat pe sportivi și le-a dat asigurări că Ministerul de Resort îi va sprijini permanent. Uneori condițiile de pregătire lasă de dorit. Condițiile de deplasare uneori sunt complicate. Deci, dar asta încă o dată denotă faptul că copiii, medalele astea sunt cu atât mai mult apreciate pentru că trecând prin toate aceste greutăți, noi oricum le avem. Vă asigur că o să fac în sensul ăsta ca sportivii, nu doar cadeți, dar toți sportivii să fie remunerați în viitor mai mult. Sportivii au rămas mulțumiți de rezultatele obținute și au dedicat victoriile lor antrenorilor care i-au susținut pe durata campionatului. Au fost multe echipe, concurența a fost mare. Mă simt foarte mulțumită că am reprezentat țara noastră pe arena europeană și sper mai departe să aduc rezultate încă mai bune. Organizațiile au fost foarte bune, antrenamentele au fost zi de zi. Mulțumit antrenorilor, mulțumesc foarte mult antrenorilor mei, Sergiu Gorin și Gălca Maxim, care au fost mereu alături de mine. În clipile grele m-au susținut. Următoarea bătălie importantă pe care se pregătesc să o câștige luptătorii moldoveni este campionatul mondial din Las Vegas, care se va desfășura în perioada 7-15 septembrie 2015. La sfârșitul acestei luni, sportivii noștri se vor deplasa în Statele Unite, unde vor participa la cantonamentele de aclimatizare, înainte de principala competiție a anului.